Salutare! Bine v-am găsit la un nou episod de... Bine, un nou joculeț pe canal. După cum se vede și în titlul, trebuie să scăpăm de apocalipsa zombie. Ne jucăm și noi să vedem Nigmar. Ne băgăm la Nigmar. Game is full. Și toate restul sunt full. Hai că intrăm aici la Nigmar, 8 din 15. Oi, ce insulă. A mai rămas doar unul. Acum suntem... Hai să ne alegem arma. Dăm next rund. Și suntem în oraș, aici avem misiunea. Runda 8. Am pierdut 7 runde. Apply, să mă spawneze și pe mine acum. Gata. Avem și SWAT-ul după noi. Ne așteptăm la orice. Trebuie să supraviețuim acele minute. Bă, nu văd niciun pe hartă. Doar că ar trebui să stăm și noi în același loc. Că dacă sunt eu și cu încă unul contra 100 de zombie, uitați, sunt doar 15 atacanți. Uite. Vin în spate, da. Armea extraterestre. Nu, au dat tot în continuu. M-am transformat în zombie, m-am sunt mort și m-am transformat înapoi. Trebuia să schimb, am scutul la mine. Doi că e destul de bună arma. Vin și din spate și din față. Mamă, sunt urâți cu spume. Am acum îmi dați hituri. Adică dacă stăm cea mai puțin. Wow! Bă, te naibii. Aici sunt și boții, dar sunt și... Unde ai dai, mă? Are unul... Ălălalt unde? Aha. Zombie win. Mamă, ce urât e ăsta cu spume.
Eu încă nu am nume, l-am instalat acum 20 de minute, cred, și m-am jucat, îmi place. Îmi place jocul. Hai că mi-am luat minigun. Da, e minigun asta. Într-un fel de minigun. A fost o crimă aici. Mă mir că doar acolo. Și nu în tot ora. De unde vin? Păi aud pe ăștia trăgând. Am bulit-o pe aici, că suntem doar 3. S-a părut că l-am văzut. Deci noi sunetul mai încerc că mă surzește. Mă surzește când trag. Mamă, cât sunt! Pua, cum l-au zburat. Gata, nu mai e niciunul. LOL, și erau... Ăsta nu prea mai are viață. Nici ăsta la fel. E vina mea că joci AVP. Să încerc să stau după autohârțul ăsta. Dar nu puteți spune și un timer mai mic de survival? Rip. Săracile mașini. În spate. Vin din spate, vin din spate. O armă arătare. Mi-am schimbat arma. Mamă, de unde trage asta? Help me! Mai sunt doar eu cu încă unii. Avem ce. Runda 10. Hai că rămân cu armele astea. Iară.
știu ce. A fost un bug acolo. Ce scrie 2 Dift Solariet. Dietă. E și nou. Hai mă că vreau și eu ăsta în caz de apocalipsă să am și eu ce să mănânc. Nu e așa? Mamă, de unde vin? Mamă, mă luat pe la spate. Bă, uite cum stă, uite cum stă. Deja 3 au murit. 5. Când dă cu bila aia, eu trebuie să mă apăr. Bă, aici n-am și o bombă la mine, că parcă o aveam, am de când în când. Mama, mai rămas doar 2. Nu. N-ai cum, că la zombie o să câștige mereu. La Nigmar prea. S-a terminat. Știi și eu că ne scoate de când. Gata. Al naibii corona. Nu mai intrăm la Nigmar, uite, hai că intrăm la Easy. Easy gameplay. Să bem și noi niște apă. Mamă, ce hartă. Se pare că chestia asta galbenă care apare acolo se spawnează monstralăi. What the? Where is the stupid zombie? Uite, defend. În câte secunde? În 10. Hai la bombă. 3, 2, 1. Mama, e că am dat-o pe aer, s-a dus. Fii atent că vin. Zombie, I'm coming. Noi așteptăm și noi aici să ne batem cu ei? Unde e următorul de fed? Bă, se sparge se sparge ăla și noi n-am ajuns încă. În 80 și ceva de secunde. Sunt jos. Hai să așteptăm aici 70 și ceva de secunde. Mamă, unde sunt ăia și unde suntem noi? Holy shit! Vin.
Încarcă. Cred că am cea mai proastă armă. Bă, cât îi am să încarce? Fugi, Dorele, fugi! Gata! Nu! Băi, ce mă lăsați pe mine ultima? Belicopter! Nu, fică, era să-i dau un fățău. Deja evacuare în ceva 1 minut și 30. Bă, dar belicopterul ăla mai belește mult aripa aia. Mai taci naibii. Ia. LOL. Uli. Hai că până mi încarcă mie arma. Hai bă, dă-i. Na. Omoară-l pe ăla, nu pe mine. Bă, dar de ce fix pe mine? Pe altcineva nu puteai? Bine, mă, bravo. GG. Ei, am făcut 3 kill-uri. Da, deci ale și nasol ce s-a întâmplat. Aceeași armă că e foarte bună. Iai! Da, asta era mișto să și ricoșeze, dar e greu. Sherrigan. Hai că a început apariția. Hai că a plantat asta minigun. Minigun. L-ai pus degeaba. Planting. Deja se și văd pe hartă cum vine. Cum vin. Cu miile. Hai, repede. De vă duceți, mă? Ieșire și pe acolo și nu știe creierul meu? Hai că noi ăștia cu... BUM! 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 Du-te pe ăla, ai răie, hă?
Bă, dacă mai dai mult în el, că l-ai și omorât, bă, săracu. Mai vin.